O, haideți să fie și cu bonjur. Mai de data asta m-am retras aici la zonă liniștită, într-o zonă pitorească. Dar, cum v-am spus înainte, avem proiect pentru gibulețul de lux să îi punem un V-Basto. Mi s-a scris în secțiunea pentru comentarii că s-ar putea să fie glumă ceea ce zic, că mint eu ca alții. Într-adevăr, acum l-am desfăcut, că am căutat un cuțit, nu știu exact toate. Bine, văd că e cam complet. Și, într-adevăr, vă spun sincer, am crezut că e mai micuț decât așa ceva. Nu știu de ce credeam că e mai micuț, dar într-adevăr vine cu pompa lui, da? Pompa de alimentare cu telecomandă, iar ceva la bord și tot așa un fel de chestie. Probabil că aici regleze alea și la telecomandă doar îl pornești. Dar ce să vă spun, m-am rămas plăcut surprins. Pentru că se vede că e totuși calitativ, nu e V-Basto original la 1000 și ceva de euro, la ceva la 200 și ceva, toate chestiile. Și acum poate înscrieți în secțiunea pentru comentarii. Băi, Lorenzo, dar tu te pricepi să montezi ceva pe gipulețul ăsta? Numai după zâmbetul ăsta sarcastic sau râsul ăsta sarcastic, vă dați seama că din moment ce știi să faci multe chestii, cum sunt unii pe YouTube, când începi să minți când ești copil, când ești mare, e floare la ureche, doar te joci, așa. Așa și cu tot felul de chestii. Deci astea sunt pentru evacuare, da? Evacuare, evacuare, ok. Un teu pentru așa. Separăm evacuarea. Astea sunt difuzoarele de la așa. Bă, ce să vă zic, i-am mai comandat și până și filtrul nu i-am dat. Ce e Wilson? Ce e, mă? Wilson-e? Bă, te bag pe V-Basto aici de te prăjesc, mă, băi. Băi, Wilson-e, mă, băi, lasă-mă, bă, să fac treabă, băi. Băi, ce vrei, mă, ce? Înaintea că-l trăgeam de coadă. E, Wilson vrea și el, acum am primit, bine, acum am primit în lipsa mea coletul. Asta e undeva ca o protecție. Deci trebuie să aveți foarte mare grijă pentru că elimină o temperatură destul de mare. După cum vedeți, asta e pentru ieșirea de la ca un eșapament, e ca un motoraj. Nu, mă, nu, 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 mă, Wilson, mă. Bă, Wilson, vedeți, are și o tobă. Și automat că asta o să vină pe sub șasiu. Nu știu exact unde îl voi amplasa. Ceea ce nu văd și îmi face un pic o problemă, exact ceea ce am comandat și nu mi-a venit. Adică niște furtunașe mult mai lungi cu care să vin din rezervor. Să nu stau cu bidonașe de motorină pe lângă mine. Deci asta o să fie un pic o problemă. Păi ce ai făcut, mă, nene, mă? Păi nu vezi, mă, băi, Lorenzo, băi. Asta e, exact ce căutam eu. Cu asta, practic, e firicelul alimentare. După aia trece prin pompița aia. Și nu vreau să, adică vreau să fie alimentarea direct din rezervor.
Dar în schimb, la nivel de electric, prefer să, de fapt, am cumpărat o baterie externă, un fel de acumulator extern, care doar îl conectez. Asta evită să tragi fire de colo-colo, mă rog, așa vreau eu. Deci vreau să mă concentrez mai mult pe a izola bine evacuarea și tot ce vreți voi. Deci e foarte complet. Eu am mai cumpărat niște chestii. Bine, n-am dat 15 euro. Wilson e tot pe de-astea, pe barosăneală, pe chestii de-astea. Băi, Wilson, băi! Băi, Wilson, băi! Au! El se joacă. Băi, ți-a crescut blana, băi! Bă. No, mă, nu mă salută el, da! E, au, au, au! Au! No. Așa că să nu credeți că glumesc când spun ceva. Dacă căutați youtuber de ăștia cu glume șmecherii și la gară care nu fac nimic decât să vă mintă și să vă învețe de la un felinăraș de la și la un plexiglas acolo. Bă, să nu mai fie și altă surpriză pe aici, că... A, uite, bă, am spus că un pic doar am tăiat ăla. Filmești cu GoPro într-o... Băi, băiatule, deci vine și cu depozitul lui, în caz că nu aveți... Nu-i faceți alimentarea din rezervor, el vine cu bidonașul lui. Da, bidonașul ăla îl folosim să... Îl punem... Când n-ai duș, îl pui la soare. Apa să îl vopsești negru și apa se încălzește, atrage, da. Pe frigul ăsta s-anunță brădii și lemnele se nesparte, nu mai vi le arăt că mă fac de râs acolo. Deci asta e, da. Băi, asta mă motivează ca să mă apuc de treabă. Deci vă spun că am rămas surprins, că nu mă așteptam să vină așa complet. Eu am mai cumpărat, repet, niște chestii care... Deci furtunașe, iar niște filtre, iar niște coliere care vor veni mai târziu. V-am lăsat. Urați-mi spor la treabă. Atenție la neatenție. Și să auzim numai de bine. Ciao.